Acum. Mhm. Acum intră în garaj iar înapoi. Și acum se închide garajul. Vai. Ce mai încearcă oare? O tot ieșit, o curățat acolo, după aia cu spatele, ba cu fața, ba cu... Acum are când să ia să veni mașina de gunoi. Ia te du-te după ăsta acum și dă-i bătaie, nu... Acum. Hai. Vai, tati. Ce faci, mai? Dar ce faci, mă? Acum a blocat-o, nu mai pot să scoate de acolo. O întoarce iar. Iar se închide poarta. Și acum merge cu spatele iarăși. Da, întrebarea este că după ce te-ai plugat, dă-i bătaie. Cauciucule, dă-i. Nu reușește. Te duci să-l împingi? Închipuiesc că asta face de jumătate de oră. Tot intră în și ies. Va cu fața, va cu spatele. Nu, dar ce cauciucuri are asta? Uite, deja și la dincolo, la geamuri, toi și iese toată lumea să vadă ce se întâmplă. La mai aruncă zăpadă jos, băi, nu mai pune, bă, că ăsta nu mai iese afară de acolo. Oare mai iese, mai încearcă? Uite și aia cu copiii. Da, păi de asta zic că toată lumea iese să vadă ce se întâmplă. Iară. Acum. Vine cu viteză. Nu. Iar a murit. Intrare. Vai. Acum e prea târziu. Dar deja arăta bine. Oare renunță sau mai încearcă? Dar n-ar trece aia la volan, el să împingă sau nimic, că tot încearcă să facă tot același lucru și așteaptă alte rezultate. Bine, acum dacă... S-a dus până unde oare se duce în fundul garajului? Și să te bage, să intri aici în față în gard. Doamne, cât aș râde. Hai. Așa, dă-i. De ce ai oprit, mă? Deci asta aici a frânat. Deci a venit cu viteză, asta e și prost. Auzi? Deci asta a venit cu viteză de acolo afară și după aia a pus frâna.
Mă, tu ești tolomac. Hai să mai încerce cu spatele odată. De 6 minute. Stai că vine altul acum. Acum, Ăla intră și el în garaj? Dar nu că ori mai ieșit unii și ori mers. pe mine, dacă ai cauciucul de vară, poate că nu prea așa de bine. Până la urmă mai încearcă sau nu mai încearcă? Opresc filmarea sau nu opresc? Și la garaj Câte încă pași deschis. putem să fim noi românii? Venim aici în concediu și stăm la geamuri să vedem cum alții se chinuie. Vai.